părăsind crucea, după Costel, nu suntem apropiați și nu-i place să-i spun domnul Costel. Vă mărturisesc personal, consider că Dumnezeu iubește sufletul curat, pur. Și am făcut o analogie. Cred că cei mai puri sunt țăranii, părinții noștri, care ar trebui să păstreze vie amintirea noastră cu ancestralul de unde venim. Pentru a face legătura cu originea noastră, a aderat la proiectul nostru, pentru că nu este un proiect personal, un proiectul nostru, Casa de Cultură a Municipiului Lugoj. Nimeni altul decât domnul Puiu Munteanu a adus aici vlăstarii mai tineri. M-am exprimat cândva într-un comentariu că a reușit să facă performanță. Dar performanță care scrie pe ea durabilitate. Și mi-a explicat ce înseamnă, ce înțeleg eu prin asta. Nu este ca o echipă de fotbal, aș da exemplu de noi cazul, care a ajuns să ia Cupa României. Dar după un an a retrogradat pentru că n-a avut juniori, n-a avut continuitate. Domnul Puiu Munteanu, chiar dacă nu este prezent în această sală, este prezent prin copiii și la propriu, dar și copiii care i-a creat. Suntem onorați de prezența unei particele din bunul comun local și național, dar și internațional, Ana Lugojana.